Printre prefacerile care schimbă fața lumii, este una cu totul remarcabilă. Mă refer la uimitoarea putere manipulatoare a publicității. Beneficiind de canalele media, publicitatea polarizează și programează comportamentul maselor. Dacă vreți, este maestrul vrăjitor care croiește conștientul colectiv și scrie istoria trivială a omenirii. Și totuși, cum reușește? În anul 1571, medicul spaniol Nicolás Monardes aducea o veste mare omenirii. În cartea sa, Știri fericite din lumea nouă, populariza un leac minune care vindeca 36 de boli, între care cefaleia, durerea de dinți, artrita, ulcerul, cancerul, rănile, până și respirația urât-mirositoare. Leacul dumnezeiesc era tutunul. Cartea lui Monardes a fost tradusă în marile limbi și a produs un impact atât de mare în Europa, încât atunci când în 1601 regele Angliei, Iacub I, a osândit iarba dracului drept iritantă pentru ochi, scârboasă pentru nas, dăunătoare pentru minte și periculoasă pentru plămâni, lumea bună l-a etichetat drept cel mai înțelept dintre nebuni. În 1624, Papa Urban al VIII-lea a interzis sub pedeapsa excomunicării fumatul în locurile sfinte. După 100 de ani însă, luminatul Benedict al XIII-lea corecta eroarea predecesorului, revocând anatema. Prețiosul tutun devenise valuta de referință la schimbul monetar. Minți agere au început însă să atragă atenția asupra relației dintre fumat și diverse boli. Dar lumea continua să savureze nicotina. Abia în secolul 20 devenise limpede că tutunul cauzează cancer pulmonar și multe alte boli. Și ce a urmat? Nimic nou. În timpul primului război mondial, distribuirea țigărilor pe front era privit ca un act patriotic sponsorizat de guverne și chiar de Crucea Roșie. Industria tutunului câștigase suportul unei elite de doctori pentru promovarea fumatului. Se recomandau țigările de dragul laringelui tău sau în beneficiul digestiei sau exact cele prescrise de doctori. În 1964, pe când Departamentul de Sănătate al Statelor Unite pregătea raportul privind pericolele fumatului, mai mulți laringologi de renume au venit să pledeze în fața Congresului că tutunul nu reprezintă un pericol semnificativ. Dacă ar fi să reconstituim traseul prin care iarba dracului și-a făcut intrare în loja celor mai populare obiceiuri și a celor mai profitabile business-uri, vom găsi la origini doar o clică de marinari zgomotoși, epatând mulțimea cu fumul exhalat pe nări. Noutatea captivează. Acesta e secretul. Mai departe, noutatea contaminează. Nu trebuie să fie folositoare, nici bună. E destul să fie noutate și moda e gata. Moda n-are nevoie de justificări, ci doar de publicitate. Iar pentru temperarea criticilor, e destul să se etaleze câteva fețe distinse, al căror halat alb degajă mai multă autoritate decât cel mai solid raționament. Dacă vrei să scrii o altă istorie, alta decât istoria trivială, trebuie să-ți pui în gardă spiritul critic și mai ales să nu te iei după mulțime ca să faci rău, căci binele nu este întotdeauna popular.